Bună seara! Nu vă aspăreați tora seara. Alexim Niheam Nicu Chirlu, până tora erau Flori și Alexandra. Mea că vine oara să siuși mini. Și am mari harau că tora seara va sim de adun cu un fcior de Palazul Mare, timini este Niheama și un hârseare că doi avem idghiazănati, adrăm idghiu lucru tu bana noastră profesională și voi să-l vedeți și să zbrăm cu Nicolae Ghiță de Palazul Mare, tu bana lui adar care vă zic CASI, BTC Facultatea de Construcții și de Constanța. Și tora este lucru la dară și pininga construcții va să zbrăm și de bana lui. El fu zați ani tu iholu și până să ahurhim moabetea, adreia și un unic prezentare. Vrem să vă zic că să aveți întrebări, puteți le băgați în padi pe tu comentarii și să nu iertați alutu simvârâ zbor, nu ne aducem aminte de ahtări lucruri, că noi teațeaua drăma este proiectul, după cum zice un soț, că putem să-i zicem podcast permânești, cum zice tora. Noi este un moabeti permânești, ți o adrăm ca fi stămână, cu turlii de armâni, și cu care permânești va să zbrăm de bana lui. Bună seara, Vio! Bună seara a tuturor care ne mutresc ora! Bună seara Titus Rămânii de Iuțido! Haristom mult că îmi induit la mine. Ce pot zic? Dumnezeu să ajută a tuturor. Știi mine că fu prota oară, am și Niheam, cum să zic, mi-a încheiat de Niheam tu zboara și știi? Și ne zicea ca... Asta întreagă. Asta întreagă. Ne zicea un zis, nu acur este cum a dar tine, ca vâra ușa și s-o întreg, diu este, ți-a dar. Deci, bă, și niini și așa tora va să dar și bine ca ușini, cu știva, te întreb, zâni diu hi, iu te amintași, iu criscuși, diu vinera tăi, că și este un lucru de... Mini sunt fapt și a crescut Palazul Mare, Constanța. Au oameni feci, a crescui și au bănezi, ninga. A mei, Maia de la mama, era de albașuri și era fapt cocina, tu burgării. Și papul de la mama era fapt negovan, tu Machidonii, tu vechea Machidonii, tu erai tu gărții și era de Moceani. Dar apoi dada cu papul cu care a crescut în casă, dada e de Șundan și de Zoniani și erau de Curceaua, de la Dinișii, și papul de Hițani, îi porți numai și era de Pleasa, tot de Dinișii. Achi găsi. Bun. Este v-au duchească și duneaua că tine zbrăs, s-ar mâneaște ghini, rămâneaște, zbrăstă ghini. Și vreau să te întreb, cum crescuși tine? A avut vără influență sau cum a învățat și armânească? Să vine și natural, că zbră sau nu am învățat iuva bio. Mine, de când mi știu zburăsc rămâneaște, zburăm în casă și nu pot să că am învățat iuva. Natural, nu știu ce am învățat prota. Rămâneaște să zburăsc cam nu cănește. Nu știu. De andanic zburăm rămâneaște și în casă și chiar nu știu, nu pot să zic
învățai mucâneaști prota sau învățai armâneaști prota, mi-nduiesc că rămâneaști până zinectul sculii, dar cu natural tot. Este ca un turli, te învițare și te lanță. Nu ți-a sparsi sau nu te fuma greu să înveți română că am învățat și că știai din ei și ațin. Nu fură vârâchi, adică. M-a întrebat când era mai mic mama, mamă, mini, până zinectul tu sculii, mini, eu învițai mucâneaști. Pisul căchi, zici, eu. Pisul căchi. Pisul căchi. Adică găsi. Ne zicești că Palazul Mare. Palazul Mare, și vreau să te întreb că Timini Mutrea, eu crescut în Slobozia. Eu până să ajung în București, să zic de-a îndreptul și tealanță care ne-am văzut, nu aveam avut tu bana mea, ți-a vără fârșirot. Și nu mai zic că fârșirot plisot, cum ne zicești tine că știi? Și ți vreau să te întreb, dar poia m-a amânat, am vițai că și fârșiroții au niscânti adeți, niscânti, nu tuti, ma horia de lanță. Și unde te aliți, tot ne arisiși, vreau să întreb pe careva mai mult, știați atora că te achitățai pe tine, este de Julamila. Tine când erai mic, cilimean, sau cum să, care-i permit cu Julamila este că ți s-a dar, zâni mai multe din lucrul ăsta, știi că Dumnezeu a văzut ora, știi că îți dea de la televizor, tu ora în 2 ani mai înainte, când ora nu s-a avea dată, tu dea de îmi dau reportaje, s-a chicăsi magine sau m-a sladraș, nu știu ora m-a erai. Eram, noi zicem, te fățești Julamina, te fățești cu Julamina, poți să că mi feci mine niscânti ori. De-am danic în Palazul Ficiorii, care erau teansurare, se făceau cu Julamina. Dar apoi am știu de la papu și de la cusurini de-a mei, care sunt ca învățară cam mai multă istorie, ca să zic așa, că aici Julamina era, se făcea și pleasa, tu albineșii. Nu știm, n-are ca să ne zic cât ora un an. Este de tot ăla. Și ficiorii care erau tansurari, de bobotează, rămânii n-aveau cu limbi. N-aveau cu limbi. Ei nezeau de bobotează cu harau și cu joc, ca un fel de culind, din casă în casă, la tuța cei din foară, zic că haraua ța marea că mănii să amintă Hristolul. Că ți zic este că manintii, boboteaza și Crăciunul erau de adun. Nu se aveau părțătă. Pe calendarul vechi. Tu în 800, în 900, ninga era până în 1900 și spre Hinghiți, cam așa ceva. Crăciunul era de adun cu boboteaza. Și în pleasa nu alăga preftul cum aleagă tora. Să zică de Crăciun, să zică de bobotează. Aducești? În pleasa nizea preftul, nu aveau amari, nu aveau țivaiu să aruncă cruțe, aveau cu alămași un șopat. Nizeau aruncau cruțe acolo, capitanul de la Julamina o lua, dar apoi s-a lăxat cu alanți piciori care nu erau cilimeani, nu erau bărbați care aveau femei acasă. Mași, goală, piciori care erau tansurari. Băgau măștile și nizeau din casă în casă, din crăseau duneau. Tora, smierță că te întrerup. Vreau să ne zici multul și de este cu, cum îi zici, că tu la Julamila și mi-a cățăși pe mine, că vedeam că ficiorii care n-au cu Julamila aveau turli de strani, ahoria. Erau... Permit lui sau ții cât să alăxescu sau tu ții să alăxescu. Știi cum era maninti bio? Era arușănii să neagă, rămâni nu pitrițeau cilimeanii, du-te și dă vărculind la vără casă. Și ei, dar ei, că vreau să aducă haraua asta, că a doua era Crăciunul, să alăxeau tu stranii rămânești
și numai și românești, și băgau măștile pe față să nu-i vadă duneaua, să nu zică, a, mă treau, acele bio, nu știu mine. Știi? Și era capitanul care trăgea corul, sfățea un ficior, sfățea Rambo, un sfățea în veastă, un sfățea cavora uși, moși, moașă, un hiatru, erau furi, cenușari, matea cățavără cenușari, nu-ți negi ghini tutan, aduchești? M-a dădea cu cinuși, ma nu te-a cățat, zicea, puși Johnny, o să neagă ghini tutan. Și manizeați cu cântic, era vârâ care cânta? Cântau ei, manintii. Sau cântau fură mași cu boațea? Mași cu boațea, prota, văd, bine așa minduiesc, nu știu cum să avea văr. Tinea câțași mași cu... Minea câțași, e, instrument. Cu văr armonic. Mama, atunci în plasa... Ștora că himar mâini, întrebarea era, rază dădea duneaua, ei nu dădea, cum era? Tora da. Tora da. Că vedeam știi când e. Manintii caști. Nu poți să. Manintii îți dădea vărmer, îți dădea văr purdicai, ți avea ca fi un pe acasă. Ai că găsi. Așa era întrebarea la noi, că Tora, tu știi cum, adară când o zic de armâni, zic, aia sunt scuprați. Și maca tot himaclo, de știu mine, și că când erai Nica Cilimean, cum ata este de bana ta, că tine erai maghinii de zații ani, erai la Iholu. Iholu este, putem zicem, naima mari, e unul din naima mări parei de jocuri, armănesc din România. Nu zicem de la Anticrat, urma din România, sunt vără 3 și dau sunt umamări și aia este. Dau 3 Tora mai vine și alte din apoi. Și mine știu că tine de Cilimean, dar erai și cu Julami la Palazul, a avut și un... Atunci aflași tine de Iholu. Și teațeții nu știu, Iholu este un parei mare de jocuri de Constanța și Nicu fu zațiantul el și voi să ne zică cum aflași tine de Iholu, care te dusi, care permitlu de ta hurhită cu Iholu. Și după aia te întreb mai multe. Că știți, tot duneaua Tora din România, mi-nduiesc că numai și armâni, nu că sigur aia este, numai și armâni, și mulți români știu de Iholu, că s-a foarte mult, luăm o amploare. O amploare mare, cu multe jocuri de estima amșate, cu pamporea, cu ahtări și Tora știe mult duneaua de... Cum futi tine, cum ajunsești tine la Iholu? Cum aflași de Iholu? Tu ți faci viu, tu bana ta și o faci cu harau și cu soții, iase un lucru bun. Și stă în minte că era veară, eram cu soții de Palazul, care erau de ca mamări ca mine aveam 15 ani, cam așa, erau ca mamări, 18, ghinghițvăr. Și eu ne adunam noi seara la Palazul, vine doamna Zaharica, purichea mine așa, să-mi minte, și zice, mă, ficiori, că nișteam toți, în foară. Mă, ficiori, mântriți, o să-ți facă un ansamblu de jucători, de joc, Constanța, Iholu, himpuțăni. M-aș goală dau 3 fete, 2-3 ficiori, himpuțăni. O zi și Cilimeanii a mei, nu vreți veniți voi, că jocurile le știți, o jucăm pamporea, o jucăm ceancu, o spuțem și vor ca coreografie de scenă, hai să ne zicem. Și soția mei, care erau mamări, ziră, hai să ne zicem. Și prota mea sără ei, Veara Țau, și țin minte că mai erau ca spectacole, amacamaniți, nu cum fură de apoia, și că Dunărea nu putea zi în un, că Dunărea nu putea zi în alant. Și să zic, dar
asună și pe Nicu, pe chimic, un zăcanie, asună și pe chimic, că ea este cu noi tot în a, aici joacă și el, nu poate alt ficior, tu vărățu. Și așa ajungi joc la Ihol. Țin minte că eram tu în stațiuni, tu Neptun, la stațiuni și zice următoarea seara vă lipsește Justini, că nu avem. Nu sunt tu ficiori, lipsește Justini. Hai că joc. Și când intrai acolo, majunina o vedeam din mintea mea, nu vedeam văr om, acel cu protul spectacol, ca să zic așa. La poia tu tinea să ninte. Tine vrei zis că tine erai cam adita hurhita și tu Iholu. Cum fua hurhita? Că tora videm, tora au strani, armânesc, ghine, la dară, ma noi. Voi cum a hurhit? A avut careva în gran sau cum a dat? A hurhit a fost mult greu. A hurhit a fost greu. Să zic și cât e. Noi tora că tu nu rămutrim, cum zic mine, cu niheamă nostalgie de dioacă țăm, știi? Așa mi-nduiesc mine și mi zic că și soția mei și fetele și ficiorii care erau din Prota, așa mi-nduiesc tora la Iholu, ca la un, cum zic mine, ca când ai un cilimea mic, știi? Și o acrești și înveți și de ghini, și de arali, și de arușeni, și de buneți, și dar apoi când a crești gugea mare, zici, mă, ficior, gata, că mine îți arătai bunele, îți arătai și aralele, nu mai am țis să înveți, dă-i ninte. Când eram tu acurhită, nu aveam ahătă mutrită. Mi-ndoia eu că zburăm de, cred că, anul 2006, dau unii 6, cam așa, cred, poate și cam nu mai țin minte, cam așa ceva, nu era cât nu aveai atâta videare. Nu era văr Facebook, nu era văr YouTube, nu era văr, știi? Și noi nițeam tiharau, nu aveam stranii în ali, nu aveam, țin minte că jucam tu straniile adunate de unși de lan sau de Tani Zaharica de la oamenii din Hoară sau ca știu. Și erau stranii de lănă, de ața o broasa, aducești când le dădeai în padi după vreo joc de măca cara, dau 3 zăli. Și noi nu era vărana angheist. Noi mutream ca un harau și ca un mică pirifanie tu sufli, doamnă. Știi? Nu aveam de tuti, toacuri. Ne lipsea multe. Ma nu erau. Știi cum este. Și nu aduceau toți țifățem noi. Nu aduceau toți țifățem. Mai avzam. Înapoi vine aici, mutrai tu stranie, mutrai cum joacă, ți-a rupt cicioarele așa, nu știu cum. Am dat poia, an de an și an de an, eram cam amutriți, eram cam avizuți, eram cam cum zic mine, duneaua ne vedea. Dar apoi a cățară și-ți vazină la Ihol. Duchești? E Duchescu, Minduescu că era dip greu atunci toa hurhită, că lipsea mai multă harau, tora are Minduescu și oameni care in, te-ațea că ved că mutrea are un nume mare, va mi vedea de duneaua, este ca un nică pirifani, știi? Un mare cântător de-a nostru, ne adunai întâmplător cu el și zice, păi Nico, Maninti era altă soi, Maninti era maș harau. Tora este și harau, mai este și putem ști lucru. Știi? Ca un lucru, ca un serviciu. Maninti era maș harau doar. Atunci toa hurhită, când erai mic și înșiși de palazul, tu palazul erați până să ajungi la Iholu, n-ai mai mulți tuți erau cunoscuți, aveai cunoscut un maș fârșiroți, ei și alte turlii de armâni. Știam și de alte turlii de armâni, de alte turlii de români, palazul erau puțări.
Țăni erau palazul. Palazul avea mulți fârșiroți. Cuțăni erau de alte firme, cuțăni erau grămusteni. Aveam și noi soți. Undizați voi. Aduchești? Și atunci, acum, când nisești acolo la Iholul și viduși te adunași tu un loc cu turlii de armâni, știi că armânii în scântior, dar lipsește sim armânii în scântior sunt ușa Anapuț. Noi himna Anapuț tra din noi, numai școalanță. Tuți cătunoare himna Anapuț. Când ajungi prota oară la Iholul, îți dă cu mâna pe inimă că în zăsiră erau fete acolo, că ai de-apoi îi feți în soț, jucăm. Zic, bă, dar tine himni ți stai acolo, tragi-vă scam, vă stol. Și mine, viu, îți dai seama, mine era mas mi băgai acolo și să-ți stăi 3 săți acolo și deam, știi? Aveam arușănii mari. Mine mi-mi un trina în stânga, mi-mi un trina în dreapta, nu gri țiva. Știi? Țiva nu gri. Tragi-vă, ia, caftă-vă stol. Știi, ești fârșirot Anapu, da? E ca și căi, știi? Deci, băi, mine, nu știu de viața stol. Lipsește să învățăm, va să mai zbrâm tora seara că nu lipsește sim Anapu și snachi că simt că și nu himulță. Nu știam multe lucruri. Multe lucruri nu le știam. Era normal că mine aveam până tu fârșiroți. S-a dragi soți, dar pe aia armăsești cu ei, tora și soța de mulți. Am mulți soți, a crescut, jucăm și a crescut cu Iholul, cu mulți soți și fârșiroți și grămusteni, știi? De tuti. De tuti. Achi găsi. Aia este pentru Sonia, este lipsește toată drămtuți. Mai vrem să te întreb tu Iholul. Mi-nduiesc că cu Iholul, eu așa aveam zis, mi zis tine mai asi de alia, cu Iholul erai și tu alții Văsilii, bâneați armâni, erați ca vărât turneu sau ți s-a atunci. Și așa cred că eram tututi, viu. Cred că eram tutuții iubâneață armânea mea, nu eram. Eram și tu Cârții, eram și tu Albinișii, eram și tu Machedonii. Macedonia din Nord, Eram, având jocuri și spectacole, Daunii 7, eram Calambata, Castania. Dar apoi eram și tu Albinișii, Moscopole, eram Hrușova. Acolo cunoscuți și armâni care nu bânară maștul România, nu? Care bânau acolo. Cunoscui români care nu aveau călcat un cicior tu România. N-aveau călcat. Vreau să te întreb atunci, mai rămânem nici la cum ata este cu Iholul. Ne zicești că stranii de este vechi armânesc le aduna de la oameni de asta. Titine fu protaoară, tu sculii mai avea drată vârioară, te alăxiși vârioară, tu stranii mașa acolo la Iholul, protaoară? Protaoară aveam un dascaliță, ca să zic așa. Eram, cred că de vreo 12 ani, poate și cam ani, 8-9 ani, așa, când fețin ca un spectacol mic la școală tu Palazul. Acum mi-a lăpsit protaoară, acum vizui protaoară un strani armenesc. Mama multul și suporță atunci la Iholul. Atunci la Iholul aveam spectacole sau zăli, că ai jucat de 3 ori pe zi. Și mai vreau să te întreb, și era mine o curiozitate, nu știu cum zic, pe armânește, vreau voi să aflu mai multe. De Pamporea este, că noi Slobozia nu aveam, amânat-o avzând, când nu eu nu știam de Pamporea. Cum fu? O adusit voi de Palazul? Sau care fu? Nu mai Slobozia nu avea astăzi. Pamporea sfeții Palazul. S-a amintit Palazul. Hât, aia este. Cred că sunt de la mine, cred că 4-5 generații în mintea mea, cred. Unul în 980, cred, cam așa ceva.
o jucară protaoară, ala. Dar apoi noi, de-a Cilimeani, ți-ți făceam. Maș băteam topa sau luam văr casetă de la Vărământă și ne lucram la cei mamări cu joacă Pamporea și jucam și noi tu dă. Aici te făceam. Știi că Pamporea a ajuns un din... Pamporea Minduiescu că crescut multul numai alcoolul, eu zic că până să acață Elena Gheorghe cu discântii care fură hituri, Pamporea pimsi multul numai, știi, și la armâni, și la jocul acela era și astii atrage oameni, știi? Atrage multul. Minduiati viu că mine când eram mic, pot să că ne era rușine să ne legăm în corninga piciorii mamări. Noi cam de bitisit acolo. Și tora Pamporea o joacă nu mai goală și Cilimeani. Sunt muieri care o joacă. Nu-i joc de muieri, tot ele le-are hari și nu vor să joacă. Adică fu ca un minduiesc că poți să că fu ca un fenomen. E, și Minduiescu și mine. Avem una întrebare, Gabi Voiculescu, zice, cum vezi initorul al parei Icolu? Va neagă malargul cu Adesli? Va le ducă? Aia este una întrebare. Gabi Mărculescu, smierță. Gabi Mărculescu. În întrebare este, nu știu care este, poate îl știi tine. Este un muierii Mucan. Nu este de-a noastră. Are multă hare și multă vreare de toate adețiile noastre, de toate jocurile noastre și de toate holul. Nu știu, minduiesc și că va să le ducă cam alarg. Așa lipsește, sigur. Nica una întrebare din holul. Voi, tora, ateții nu știu, n-ai mai mult să știu. La noi, la armâni, cum se joacă? Când vezi holul și alantii parei, tora au coregrafii. Joacă un turlie mai spectaculos. Acolo voi la holul, Pininga este, nu știu, Pamporea. Alantii coregrafii, fu vâr care va înviță, cum adratuți, care fu... Mine zic că, din ținea aminte, cred că toți. Fetele erau cam mult, care ziceau, hai mă, nutriți, hai să facem așa, hai să facem așa, hai să facem așa. Ca pe un vinea cu vără idei. Aducești? Și apoi le făceam pe scenă, pe un spectacol. Repetiții și apoi le făceam. N-aveam vără anumii, zici că mă, Vațel sau Alan sau... Aducești cam... A cățași Minduiescu, niheam și chirolul ăsta cu Facebook, cu YouTube. Știi că erai la Iholul, nu? Erai. Că vreau să te întreb, este și bitisim cu Iholul, cu moabetea de Iholul. Duchișa și niheam pirifanii când o ahurhit duneau asti cunoască, tu cu Stanța, că erai la Iholul? Cum fu? Adică ca un năică vedetă tora, nu? Nu și cai din ea. Bine, nu mintui vloară că, vezi, Doamne, cai hiu mine, știi, zborată. Nu. Pot zic că mi ciuduseam că tu nu are. De-a lihea, mi ciuduseam că văroară, nu știu, vă hnizeam tu văr benzinării, îți bag, să alimentez aftuchina și zicea, tine n-a ești piciorațel că ai joacă Pamporea sau Pamporea sau duchești, n-a că e piciorațel de la Icolul. Păi voi joc și mine ca voi, nu ne-am drept picioarele ca voi. Știi? Duneaua te videa. Mutrea, nica una întrebare tora, văzum. De la sosul a tău, Iani Dima. Minduiescu că Iani fu cu tine la Iani. Mutrea, Iani, dă tine întrebarea. Dă tine, zic că va să bagă întrebarea de la Iani, dă. Iani fu un ficior care vreun mult joacă cu noi. Ahă de mult vreun joacă cu noi. Îi feții Mirachea, noi jucam, el era tu liceu cu sora mea.
și avea un spectacol cu stanța, și ca armânesc, și ca mucânesc, și ca toți. Deci se urmă la partea este cu românii, hai să lipim aficiorilor de la IHOL, a grupului IHOL. Și noi ne sim acolo, ca să jucăm, și el era, mine voi joc cu voi. Mine voi joc cu voi. Noi nu știam. Nu era văr ficior, dar nu sos cu el. Nu știam. Mine voi joc cu voi, mine voi joc cu voi. Mutrița oa, că mine mutrez la voi și joc ca voi. Și zice, hai mă, ia să te vedem. Și așa fu. Și tu ora să bagă întrebarea de la el, tot legat de IHOL-ul, zice, cum vezi tine diferența de afuraua, diferența de IHOL-ul acel vechi, de unde erați voi, și Minduescu de taestul nou. Are Minduescu că Vasa întreabă, mas jucați mai cu suflet, mai cu inimă voi și aia să mă abțin, care vă zic că este întrebă. Știi cum este, eu? Ți-ți dățeam tu acurhitul. Noi minduim și vedem IHOL-ul, zici, ca un mic cilimean a nostru. Aduchești? Dar apoi el când sfații mari. Părintele pasiv în ea în critică. Nezi tu lumea mare, ca să zic așa. Acei care o cunosc mași când este mare, n-au cum să știu și când era mic, de câțiva ani, știi? Când a avut cheamă heavră, când a avut cheamă de-ața, când a avut... Noi o vedem cheamă altă soi. Tora, nu știu, toți jucătorii de Tora, sigur au și ei harau și actări. Maș goală, cum o mutrești, cred că este diferența. Și Tora, să ajungem nici la cum atația ținerisească de ea și mai multul, când te asunai, ea era timine, așa că puteam să zbrăm doi de lucru la estul, că știne BTC și facultatea de construcții și mine BTC facultatea de construcții, tine Constanța, mine București. Și vreau să te întreb cum ajunsești la construcții, care te pimsi vârâși, te-ai tine, care fu moabetea de ajunsești la construcții? Construcții vă zic că nu știu tora permânește masa că găsească tu ți-ar rămâne de toate craturile, sunt tu aței ți-ți-a inginer, ta să dar casi, lucri, iubânează omul. Toate turliile de casi, mamărși, găiuri și alte. Are mai multe cumăți de construcții. Noi doi bitisim construcțiile ațele de case. Mamări, maniți, blocuri. Ți pot zic că știu, ne aduc aminte că eram cam tubitisit de liceu și nu știam ce o să fac. Mi întrebau toți, ce vrei să faci? Eu vrei să mergi. Să pe Toamare, pe ocean, și tata este și el inginer. Până atunci nu aveam nea să vloară pe șantier sau să-mi minte că neșul noară cu el pe un șantier avea lucru. Zice, hai că ești mine. Nu aveam lucru acasă, zice, hai că ești mine. Și să-mi minte că ajunse acolo și a zis, ea întreabă pe acei, ia arată-mi asta, arată-mi alant, arată-mi alant. Deci, bă, e un lucru mușat, știi? I-a avut așa hari. Și deci, bă, n-ai multe, tu minduit avea n-ai multe spați ca ficior, știi? Și aici, uite că mi-a avut hari atunci, în momentul acela. Deci, vine să fac construcții. Cu alte zboară, a avut niheam așa de la Fentu că te duci acolo și a câțași niheam... Fumaș un lucru în întâmplare. Și? Afendi mi-a întrebat, m-ați vrei să ne sfați dreptul, să ne vrei, ți vrei tine. M-aș goală minduiate ghine. Nu-mi dă sivloară. M-aș deschise o purtiță fără zva. Fără zva, fără zva. Și după ți bitisiștine facultatea, că noi putem să adrăm și execuții și proiectare, aia este ți bitisi în facultatea este. Execuția va zic ca cei care șed pe șantier și adară casele și proiectarea cei care adară calcul, cât hierți bați, ții beton bați și așteptări.
după ți BTC și facultatea, ți adrași, cum au ți cale o acățași sau cum fu? Păi, pot să că eram tudua dădeam examenul de licență, plictiseam facultatea și de soția mea de la facultate mine eram cam atu tubitisită. Alanța avea o scăpată și să-mi minte că era ună joi, era joia din nuntă ale unui cusurii de-a mea. Mine și din licență nu mai vreau să afli ceva. Mi-aveam liniștită și vine un soț la mine și zice, mă, nu vrei să facem niscânti proiecte de vărăcase? Și zici, mă, Ștefane, tora este asociatul a meu. Zici, mă, Ștefane, lasă-mi în pace. Bine, am nunta cu Sorinini, nu mai voi să afli ceva, mine aveam nișete de 2 minute de licență. Lasă-mi în pace. Ei aveau bitisit. Deci, hai să facem niște proiecte de vărăcase, că nu trebuie un soț de-a meu, va să facă niște case, și va să facem noi proiecte. O să facem, zici mine, ghini. Păi zici, nu că ghini, ca să putem să le facem, va să facem și una companie, una firmă. Zici, ghini, mă, o să facem, nu voi să ne la nuntă. Nu, tora. Și după așa cu sâmbătă, duminică, cu nunta, stămâna la întâlnesim de feți în firmă. De atunci mai și cu firma asta, mai nise și altă parte sau adrași altul ceva? Noi prota făceam mași proiectare. Și aveam tu minte să facem și proiectare și execuții. Am lipsea să am și am experiență de șantier. Și atunci, nești, cred că Tivăran 2, nești la o altă companie, mizeam Mangalia, Tuieta sau, și lucram pe altă companie. Era o lucrare mușată cu diguri, era pitamari, cu conductii de vaccin de sub apă, era mult mușat. Apoi, când vizum noi că tora avem deja experiență și putem să dizem și calea lantă și să facem și execuții, o lăsai compania ța și ne șmași cu IPG-ul. Este ce aveți voi și adrați mic acasă. Yeah. IPG-ul. Ajunți mauații ne risește și voi să zbrâm că voi de alihia voi și oamenii să înveață ceva. Voi să înveață niscânti lucruri, te-ațea că noi doi adrăm case și știm ce este pe șantier și voi să învițăm oamenii în dau lucruri. Ma până să ajungem acolo, voi să te întreb cum este tora cu masturii. Mine știu că București este dip greu. Este greu să-i afli, este greu să-i țini, spâltesc cu multul. Cum este? Fug în afară? Mai este dip greu București, Constanța este de la și malaică tumare. Este un lucru și un muncă din nu are bitisea. Cafizu, scafs și poți să-i țăni. Masturi buni sunt puțini dip. Noi, cu ajutorul Dumnezeu, avem un grup, un nucleu de câțiva ani buni și pe lângă ei, alți fug, alți sunt buni ca masturi, fug tu în afară de România, nu știu să adună vor brocoli, iuva aduchești, că câștigă cam mult și au 4-5 cilimani acasă. N-ai ți să Este dip greu, Este greu. Ma, tora să ajungem și aoații un om, mas va să adară una casă. Așa. Ți lipsește el sadară, ți lipsește el protaură, pe care lipsește el scaftă. Ți minduie să tine un om că mulți adară multe alatusii. Zicem că ai în doi părați, am cumpărat și un loc și voi să ne adară una casă. Mas vrei să-ți faci una casă, așa minduiesc mine. Mas vrei să o faci, va să te minduiești mult ghinii. Te cai o faci,
aduchești și cum vrei. Că mai zicem tora că este un om de 30 de ani, da? Ca bunoară noi zicem tora, ok? Mas minduiești că o faci unoară și o faci bună și ticai vrei să o faci. M-aș goală titini și cilimeanii tăi, ama m-aș goală titini și cilimeani și nipoți, că sunt mulți oameni care au părați, Andrei și fac case mări, de mări și de mamări, dar apoi îți minduiesc, bă, ți-o fecea cât mare, că nu trebuie. Va să minduiești ți vrei, dar apoi scapi o firmă, o companie care poate să-ți facă un proiect. Pe acum și noi. Noi facem și arhitectură și rezistența la proiect. O facem tot. Dar apoi unoare ți băgași. A este Nicu Udzis, te-atea că care este alatul să-ți-o adară mulță, că nu iau o firmă pe care altă oară poate să-i caftă. Băi, scripă-ți-va sau să adră-ți-va. Ei caftă-ți-va mai ieftin sau cum este? Câțe? No, de obicei mai ieftin caftă de-apoia, când ți-o analză. La proiect poți să-ți că, na, neg la o firmă fac un proiect. Ma de-apoia, nu trebuie, noi avem... Este, acolo, când ajungul sumut, acolo este problem. Acolo este. Pentru că sunt masturi care zic că ți-ți leg mine să mă angajez să am un serviciu. Lasă că fac mine vără casă. Și tine vrei să faci o casă. Vin la mine să-ți fac o ofertă. Păi, mine am iscânti prețul, mine am angajat, sunt altă soi, ok? Sunt firme. Păltesc la crat, ai de pălteare oameni că îi angajezi. Multi și multi. Amalanți, dar apoi să adună vreo 3-4 ținții masturi, lasă-mă că o facem noi, că noi știm. Nu zic că ei nu știu. Sunt unii care știu, dar mulți sunt de-ați ei, cum zic bine, de lai malai, știi? Și omul nu minduiește că, mă, este mai bine să ai un contract, să ai o firmă, să ai un inginer acolo, care să știi bă, cât ți-ți faci lucrul acel și când îți faci lucrul acel. Îți nu te lasă pe tine să faci ce vrei. Chiar dacă e casa ta. Tine mai vrei la mine să-ți fac casa și mine am un proiect, mine va să o facă acolo. Nu că vrei tine, amă Nicu, nu știu, nu e bun murul aici. Amă, cheamă cam puțin beton, cheamă cam puțin, băi, va ca fi un să știi lucrul lui. Și ei mulți mă trez la parazi, dar apoi zici, uite, cu masturii acei sunt cam puțini parazi, de apoi poate să aibă multe probleme. Că te-ația că Dumnezeu nu achi găsește că, cum vine pandemia, este, poate zină, noi nu vrem, ma poate zină vreo vără cu tremur. Ei poate zină vără furtună și să ia... Aici, de multe ori zic aici, să ne scapă Dumnezeu să nu ne cu tremurul vloară Dumnezeu, știi? Să nu ne zgâlții vloară că nu știu ce va să aleagă. De multe clădiri. De multe. Ți-ai găsit de la tine și mine hiupi de aminduiare, că să nu mutrească Dumnezeu la în doi părați mapțân, siguranța lui. Mine nu trebuie să nu mutrească. Am aminduiat că sunt mine ca proiectant, sau noi ca firmă, ca proiectant, va să te mutrești la proiectele tale când se execută. Nu mai și adar planurile și data. Și, de exemplu, pe văr șantier, să mutrim ce fac acei dacă respectă proiectul nostru. Și că tu nu arătăm de, ce să zic, pernă de piatră de văr metru, ei o băteau, o compactau cu o placă de ața care bas pe paveli. Și ziceau amuierii de acolo, și ziceau amuierii, alasă, doamnă, că știm noi, și mas nu compactează, va să aducem buldozerul să o compacteze. Băi, acolo nu îți faci așa. Bagă pe straturi, ca să zic, bagă pe niheam, câte niheam. Știi ce dușești
ți o să alagă de casa ta omului acel cu aței masturi. E. Și mai vrem să te întreb și că sunt un dau lucruri tora de oară mutrea pe angălzării, când o angălzăstă casa. Mine știu că ei poate să întreabă arhitectul și așa, tine ți-a dar mai multul sau ți-a răsea și știi cum s-a dra ninti pe calorifere când o angălzăst uba sub loc. Sub ți bastini, parcheti, una altă, știi? Cum încălzire în pardoseală. A și tu română, tora nu știu zic permânea, știi? Când o angălzăstă casa, eu calță tine, si bă caldă, de acolo zină căldura. Din padi, e sub loc. Si poți să daulii sunt idia buni. Deci sunt buni. Ața prin padi, prin pardoseală, îi cheamă cam mulți parați, cheamă cam scump. Ama daulii, e unul ialantă, mas nu li faci ghini, nu sunt buni dip. Nu sunt buni dip. Aduchești, mas nu ai mă dua să li faci ghini și mintea la ele. Acolo lipsește, de alihia lipsește CD patentul la este. Trebuie să ghini ți-a dar, și acel care ți-a dar. Și nica un lucru vreau, acolo când o învălestă casa, sub eu o învălestă, niscând tininte oamenii, cum îi zicea pod, și aveam aflat noi un zbor pe armâneaști, nu? La pod, cum îi zice la pod? La divani? E divani, nu? Divani, da. Ninte oamenii acolo la divani nu prea și deau, nu bânau acolo. Ma tora hurhiră mulți îți bânează. Când își adară una casă, niscânță dit ei, o adară mai înaltă și bânează acolo. Și tora știu că este acolo e mare problemă, că lipsește su Andrez mai mult, să bați săva, nu? Ca să nu chiar căldura, veara să nu ină prea multă căldură. Masa ai multă căldură înăuntru, zicem că e neață iară. Și în afară sunt e răcoarea de pe lume. Și înăuntru ai căldură. Acoții, nu o faci, cum zic mie, transferul termic. Mas nu ai mintea la el, să nu o faci cum lipsește, o să acați să vezi văr mucegai, văr șlupi de aici. Mas nu ai. Dar apoi sunt cum treați chirolul și apar și noi tehnologii timanalele, poți bați și vărăvată și minerală și bazaltică, poți bați și spumă, tora, ama ca fi un procedeu, are etapele și cumățile lui. Aducești, mai vrei să bați vată, trebuie să o faci așa. Mai vrei să o angălzești, o ambilești cu spumă, trebuie să o faci așa. Aducești cu spumă poliuretanică, nu cu... Și te-ați zic, îți doți, ți vrei tine să faci, lipsește să o faci cum trebuie. Cum lipsește, așa. Mas nu faci cum lipsește, aruți și parazi, îți duc toți. Tora pișicaia oamenilor ține ziți, mas vor să adară și adară casă, îi se ducă la bloc și adă toate ale mărli. Mine mi feci, a crescut până casă, curte, și tora șed într-un apartament. Ți poți zic, masa ai parați, pe una casă. Nu e bun și apartament. Da. Casă sibă și sibă atau cu suflet și aici e mai bun. Oară că tricum ni cheamă onea, câți zbrâm noi și zicem să aibă oamenii angătan când o adară casă și nu a să adară și cu vărămasturi, ținul știi, ți zici că cu doi părați o adară. A este poate să adară și tine, poți să-i zici maca astea și ei lipsesc cu să aibă angătan și la herlul pe care îl bagă, ca să masturii poate fură, să-i bănie am fură, să bagă herlul mai sub țării. Te-ați zic, un om care va să-și facă o casă, lipsește să aibă lângă el un
un specialist. E mini tora sau tini bio. Mai znizem să avem, nu știu, znizem la ghiatru. Mine neg la vor ghiatru, nu la un cai, nu știu, BTC sau nu are BTC aduchești medicina. Că neg la ghiatru să-mi facă ghini. Nu știu cât e duniaua, minduiesc mini că maș goală diparazia este zborul și criparea. Nu știu cât e lumea când inii la vără firmă de construcții sau se angajează văr inginer sau așa, minduiesc ei că e cam scumpă. Păi, acela are un pregătire. Tine că nezi la un ghiatru ca să te facă ghini. Nu nezi la unde pe stradă. Cât e când faci o casă, nu te duci la un specialist. Și aia de ține întrebare pe cum este construcții. Veți tine, minduiesc că cratlu poate să dară ceva să alătusească omul? Sigura. Da. Vezi tine, ți poate să dară ca că știa omului pădusonii ni scânti ori lipsea și se-a dar ghini și fără zva, el m-a tinit ca crat se-a dar ghini, știi, el, nu crea păvuroare zină cu tremurul. De stat mi-a întrebat. E de stat, ți poate să dară ca să îndreaptă este un iheam. Nu trebuie niheam. Mine voi să fac una casă, da? Și am proiectul și așa, dar o lipsea, știi, să scot autorizația de construcție. Și lipsea, știi, neg la vără primărie, neg Custanța. Mini masiu stat, mini primăria, de Custanța, de București, de Iucido, ok Vio, ok Nicu, ok Popescule, îți dau autorizația, ai chiroti, nu știu, de un mes, de 6 meși, de văranti, cât vrei tine, zin la mine, la stat, cu un contract, cu o firmă de construcții, ca să aibă și un inginer angajat. Aduchești? Atunci îți dau autorizație. Ahăt chiro, că ninga nu este aici nou, mai este legi, aici nou. Ahăt chiro, că nu avem aici, mini-tora sau ca fi om, poate scoate autorizația de construcție și să că mine fac casa regie proprie. Regie proprie și-a cheamă că o faci cu Zurinul, cu fratele, cu Aduchești. Tema oamenilor că au așa o obligație să iau un diriginte de șantier care ațele este un inginer, maniscând de multe ori. E mai ce să facă dirigintele acel nu e de tută ziua, nu și-a de tută ziua. Nu poate să un goal. Nu poate. E că acel nu-l iei maștitinii. Acel are mai mult. Are mai mult. Tora, mai voi să ne primăm nici am și tu bana ta, că aflai și un lucru ți ne-arisi, dit fumea mociu, a zis că a drat de cânti lucri, va ne zis tine care este mociu, care nu fudita hurhită, ți ne-arisi pit, eu aflai de la Cusurin la tăua este, și ne zis, ți-a dras că Andreapsit voi ni scânte andamu și dipăm șati nu toratul pandemiei. Minti de pandemie. Mai multul mări, care fu țeatrat sau care fu minduiarea? Păi, cred că zic că are vreo 3-4 ani, cam așa. Și țin minti că zici mama mutrea Lala cu Nea Petrică, Lala și Nea Petrică, frații Aliman, de Moceani. Zburăstora din Moceani este soia Aliman, de la Pap. Deci se mutrea bărbații, sunt mulți Moceani Ovid. Deci se mutrea bărbații, vor să adună toți de Moceani. Să vedem cum o sigur. Și de alihia, cred că ne adunăm, erau 4 generații și cred că ne adunăm în 100 șcama de oameni, care toți aveau răzățini de Moceani. Și eram în 100 șcama și nu putu răzină toți. Sunt și Canada, sunt și America, sunt și București, nu putu răzină toți. Am fost mult mușat. Ei fețiră un arbore genealogic până la stră papia mei.
Știu că Nipitricu că fu cu cântic, v-a adunat, cântat mult și este că mine fu așa ună ciudie, mutreat unul fumea, s-a adunară mai mult de 100 de oameni. Și nu numtă, nu arăt, știi, că la arăt. Și de la lanț, Ana unii place, ne-are care și jocul și cânticul, mine nu mi bagă scând că o am boața de umar, ne-are care, ama, na. Cred că ca fioară când ne adunăm, o dăm pe cântic, ca să zic așa. Și cântiții de ațelii cam vechilii, ca îi știm. Ai găsit. Și mai voi să te întreb ceva, dar de soia ta, de toate soia, nu mai știi moceane de ghiță, de alanță, tu Balcan varmasiră vără, tu craturile este, eu bânață, armânii, eu sunt ei. Tu arbinușii, tu gârții. Știu de la Dada că tu arbinișii a rămasiră de soia ale mamei ale Dadi, de șundanii, aveau rămas tu albinișii. Era un om canda Mistu Șunda sau de zone, nu mai țin minte, dar era Mistu sigur. Și să minte că zăsiră, aceea Mistu a rămas era acolo. Tu polim, tu al doilea polim, să sfețe cinușile cât un aflară cam largul, aflară că aveau murit tu polim cât un bombă pe casă. Uite, nica un comentariu ne-a încaci careva, sigur al știi pe estul care ne-a încaci. Alex Bujicu, zice, cu surine din muzica polifonică nu zice ceva. Alex care nu știi, aminduiesc că tu știu, Fârșiroții cânt muzică polifonică. Aveam și întrebarea asta, dar tora maca nu băgă Bujicu, zâni am de muzica polifonică unica, o cântați tu fumei? O cântăm. Cum putem, n-avem boații de birbil, toți. Alex Oare niheam. Nu e ca noi doi. Alex Oare, nu avem toți boații de birbil, ama ne-are care. Avem cântiții care îi știm de la pupăni. Alex are cântic de la papua lui, mine ți-am minte că papul cânta onoară, aveau el un cântic și ațele le cântăm. Când ne adunăm, știi cum este, mai bei și un ghin, mai măs ceva țare care, o ieși pe cânt. Știu că tora ne aduce aminte că zise Alexa este, ne zise că țarisește muzica și că țarisește multul iholul acel mai vechi și care armasi tu Balcani și știu că tine ți-a drat și în doi sos, nu? Tu gârții sau și tu altul crat, nu? Care ai și un sos bun, cum un care cântă în un ficior, nu? Mai ne zici tine, care e mult avzit. Vrei să-ți de fotis. Un ficior care e mult avzit. Tora aia este mult avzit. Mult. Himsoți naima buni, nu nișteam, nu aveam văzut o vloară, mine o avzăi unoară, nu mai știu sigur, eu eram, ori tu gârții, ori tu albineșii, țări minte că ne alăxeam, tu stranii că erai cu iholul. Eram cu iholul ca jucăm și avzam cântiții. Zici, băi, cântițile aici nu le știu goală mași polifonici. Nu le-am zis gloară așa, pe scenă. Și mi ciudusi și ne avea multă hare. Până să ne alexim noi, până jucăm, acel ficior nu mai văzut. Apoi pe Facebook, cu căftai, să-și uite, tot mutream cum cântă și ne avea hare, să-și mine o să-i scriu. Cred că era, nu mai știu, mare Hinghițani. Și zburam aproape, nu știu, ca fi stămână. De mulți ani. Zburăm așa mai goală pe internet, pe Facebook, de mulți ani. Și apoi, un oară, de zi, mine, e cam greu de mine în România, el are și alt lucru, nu mai goală cântă. Și zice, hai să ne și un oară acolo, ținești chiar pe un nuntă de un cusurin de-a lui și nu era când ați vedea doi oameni de prota-oară. Era când nu-ți vedură doi soți de câțiva ani.
Și ne avea Hari și tora mi hârsesc muzica lui a câță. Și Șaua, nu? Șaua, Șauații. e. Și a hurghiră tora și parei de la noi, mai alăxească niheam, cântă și așa niheam. E. Aki găsi. Ți vreau să te mai întreb ceva. Și la Iholul, și tu bana ta și m-a protat la Iholul, te ajută când erai la Iholul să zbrăsi, să înveți mai mult tu armânește? Te ajută cu ceva pe cumata este pe cumata de izbrare armânește. Lasă pe alante, aki găsim. Mi-ajută. Mi-ajută. Știi cât mi-ajută? Că tunoară mi-aduc aminte, zboară sau că ai zic, mă, aici le avem. Mas nu le învițăm, mas nu le ținem, peste mulți ani vas chiar. Mas nu le ținem noi. Mas nu le știm. Știi cum este? Două de două, noi chim inginer, altul este teatru, altul este voi tu două ața zburăși maș mucânești, ești la lucru, ești amadapoia, mas nu le știi și nu le vrei să le înveți și să rămână cu tu inimă și tu minti și ne ajută că după când nești tu gârții, să zic. Tu albinișii erau mai mult de-a mei, știi? Mai mult fârșiroți. Am după când nești zățe metrovo, știam ți și-a cheamă stol, știam ți și-a cheamă stismă și nu mai putea, era Guinness, le știi. Așa-și mine cu soțata. Nu știam, știi? Tora mă că zic murnia sau șcambă. Mine, niscânte ori le zic și alantă zic, dar ție astea, că mine, dacă tora tot armânescu, știi, te mine asta. Yeah. Și ne aveai zis să tine unoară și un permit știi, tine la sculia învițași vă oară? Nu învițăm vloară. Este că e greu să o înveți. E greu să țingi, le țini toate zboarele, că știu că unoară aveam zbrâtă cu tine unoară și ne aveai zis un permit cu un cilimean care zis un zbor ți ciudușiși că nici tine nu-l știai, nu? E ficiorul al unui cusurini de-a mea. Cred că era de vreo 5-6 ani, nu știu. Era mic. Și nici mine eram la ei acasă, să și-ai stiau, să zicem că am în primarii. Și el, mine căptam cheaia ca să schid udălul. Și o alăgam, câftam, nu vedeam cheaia. Zis el, mă treia Nico că e pe păzui. Păzui. Și el, nu treia că e pe păzui. Până nesi și zice, mă treia că e pe păzui. Ca să ținem pervazul de la feridă, de la geam. Păzui. Care va zic că este maca. Nici când îți cilimeanii petrec din niț, ză. Dapoi aminduiam, zici, mine a crescui, le știam când eram mic, că a creșteam cu dada, el mutrea ora este mic, a crește cu da și cu dada lui și le ține minte. Ma tora viduși că e mult greu, că nici când ori mea tine te mutași tora la bloc. Și nu tuți cum eram aninte, bânam cu Maia, cu Paplu, știațea Niclo este mea, știa și zboare mai ahândoasi, care nu sunt tot vocabularul uzual. Și te-ai mult greu tine noi, că mahât chiro că nu avem tu sculii, nu him nici cu așa ajuns și chiroul, nici cu Maia, nici cu Paplu, e mult greu, le țin, adică a greșim de zboară. E de alihia ți zăți, am venit zic așa, mas livrei și mini-minduiesc timini. Că îmi place cânticul și mai ales acel vechi, de polifonic. Să-mi zboare acolo, cum zici tine, ca e în greacă. Au zboară ca ți se face cara hiri-hiri, știi? Acelii mas să aibă hari, mas să-i ascult unoară. Dar apoi n-ai cum, tu inima ta o să nu li țăni mintii, nu le greșești vloară. Maș, cum să vine exercițiu, este ticiudii, știi? Ai găsit. Minduiescu că
zbrâm cama de vârstăhati, na prochema și de bitisită și ne risim o betea, învățăm și lucruri de casă și poate să dar oameni și ți-a draștine tu bană. Noi tot, de când o adrăm, cum zicea Alex, podcastul ăsta permânești, sau moabetea asta noastră permânești, să avem și noi cafi stămână, ună săhati, să zbrâm cu careva permânești, să n-av de duneaua. Tu ne avem 3 întrebări clasice, tituța, și ca să ca ună și caie tituț. Prota era, ai vră zbori, mai multe zboare, rămânește, să arisesc cu n-ai mai multul? Sau vă permit legat de ale? Zboară sunt multe. Zboară sunt multe. Mini ne-au hari ne-are mult hari holo acel fârșirotesc cu râu acel. Când zice da, corbanii, da, știi? Zboară de aici. Dar sunt multe zboară, că ai nu mas vrei să-i dăți pe mucâneaști, zici, bă, ți vă zăcă. Mea, subiectul filigean. Uți mușati feta aici, ți bunii feta aici, subiectul filigean. Știi? Sunt multe. Ai găsi. Și vără mâcare armânească? E care o mâcași la maita, la... Mâcare de-a noastră mâcai. Când eram mic, mâcam multe. De toate pitili, peturi, târhână, ți-am mintit, da, când eram cam mai mic, puțea tot ca vărăpită, am mai zicea pluscutită sau târhânoanie. Un soi de pită, de le aveau și ei. Așa, și ația de sonii, de ația 3 întrebări, vără cântic. Ți cântic, ți cântic armânescu, ți aresește mai mult. Ai mai mult, nu știu. Sunt multe pe care le-am tu, cum zăși acelii vechili ți-angreacă mult, ne-au hari mult, că au zboară ca-i sudatul hicati, știi? Mama își dea estimanalele, nu știu, masă lipsească zăc vărun, zăc piturnichi, zăc olăi munte, zăc de este cam analele. Așa este, cred că poți să zic că să cheamă candidații. Și zicem iara de polifonic, nu n-am caci Alex de apoi. De polifonii, sigur, de polifonii. Papua lui avea un cântic mușat. Sunt multe cântici mușate. Aici polifoniile fârșilotești, asta e băhare. Că nu sunt licșoare ca să le asculti. Nu poți le asculti tot. Nicu bagoară mine și că bitisi moabetea, ania de lihia să zic că ne-arisi și trag ideea că și ația ți-a risică fuci. Ne-a avut hari vio, ți pot zic. Ninga onoară haristocă vă minduit la mine, avui inihiam niscânti emoții, ca să zic așa, titus ca inimutriră a tuturor să le ajută Dumnezeu să aibă sănătate și să aici moabeti, să vățeți tot ăna că e bun. Mihârsescu și Minduescu că și duneaua iarisiți zbrâm noi, cât putem și noi, să adrăm și noi, că him oameni de aradă, nu him oameni de media, ni noi, ni tine, și vană avzăm și stămâna la antă, iara, nu știu, ca cu mine, ni cu Chir, e Alexandra, e Flori, cu vără din noi Vasibă, e care știe Maria, și să avzăm cu ghini și tora strițem ghini și de pandemie și de tot, simt tu sănătoși și să avzăm stămâna la antă, să ne mutresc, Nicu, să avem ceva mșat. Dumnezeu ne ajută. Și oară bună, știi, tituța este, tituța lanță ține mutriră. Oară bună tuturor. Oară bună tuturor și Dumnezeu ne ajută.